Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să facem pește. Pește cu usturoi și mămăligă, o rețetă foarte cunoscută în zona mea, în zona Olteniei. Am curățat peștele, l-am tăiat în bucăți. Am curățat chestia aia neagră ce face el în interior, de la sângele l-am chegat. Așa, am dat cu sare și piper pe ambele părți. Acum îl tăvălim prin făină. Și urmează să-l punem la prăjit. Mai departe cunoașteți procedura. O tigaie încinsă, niște ulei încins. Punem bucățele cu grijă. Și ce e foarte important, porniți hota, deschideți geamurile și așa mai departe. În timp ce peștele se prăjește, la început la foc mare, câte un minut pe fiecare parte, apoi am dat focul mai mic, să se prăjească, să se facă crocant și în interior. Am pisat niște usturoi, punem niște sare, și apoi le amestecăm bine, îl frecăm, cum ar veni zis, de castron, să lase un pic de apă și punem câte un strop de maioneză, de ulei, de floarea soarelui, exact cum facem la maioneză. Și amestecăm bine până iasă un sos aproape ca maioneza. Asta durează, așa că o să opresc filmarea și o să vă arăt mai târziu. Apoi punem niște iaurt. După ce l-am frecat cu ulei un pic. Le amestecăm bine. Mai punem un strop de apă. Aveți grijă să nu faceți prea moale. Adăugăm niște pătrunjel tocat. Și îl dăm deoparte să facem o mămăligă. Peștele nostru este gata. Luăm o bucată de pește, care e foarte bine prăjit. O desfacem. Scoatem osul ăsta. Mai luăm una. Desfacem. Dăm deoparte. Punem niște mămăligă. Nu, ne place mai moale. Plus că i-am băgat și niște unt când a fost aproape gata. Punem înapoi peștele. Ce vrei să te lasă? Bagi mâna în el. Și punem niște mușdei. Vă doresc poftă mare și vă rog mult să vă abonați la canalul meu.